جوان ما شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Din start, da? Din start. Sunt la starea aceasta. Sunt extrem de emoționată. Voi încerca din răsputeri. Am plâns înainte să filmez, da? Gata, dăm jos măștile de femei puternice și așa mai departe. Am plâns înainte să filmez acest videoclip, dar de emoție. Eu acum când filmez, și da, trebuie să mă uit la celălalt telefon, pentru că nu mai știu nici cum mă cheamă, suntem miercuri, 22 ianuarie și a venit momentul să vă vorbesc despre una din cele mai mari realizări ale mele, chiar dacă sună clișei, chiar dacă sună pompos. Ei bine, vorbim aici despre Rojin Baiana de la Haifa Perfumes. Înainte să dezbatem subiectul și așa mai departe, spun una din cele mai mari realizări ale mele, deoarece dacă mă urmăriți de ceva timp știți că eu pur și simplu sunt pasionată, hai să recunosc, ușor fanatică, ușor obsedată de tot ceea ce înseamnă parfumuri, arome și așa mai departe. Nu am studii în acest domeniu, v-am mai spus, vă repet și o să vă repet la infinit. Nu am studii, în fiecare zi învăț câte ceva nou în ceea ce privește parfumeria, dar nu știu, este prima realizare, asta pe plan de hobby-uri și pasiuni, da? Nu vorbim strict de viața mea ca femeie, mamă și așa mai departe. Dar este una din cele mai mari realizări ale mele. Sunt mândră de ceea ce am reușit să fac. Bineînțeles, acest parfum face cu siguranță parte din categoria vai de viața mea. Și ca să fiu, cum să spun eu, corectă, cu ghilimelele de rigoare, acest parfum pe parcurs îl veți vedea și la alte persoane de aici, de pe YouTube, adică să nu fie strict opinia mea și așa mai departe. Ei bine, haideți întâi să vă citesc notele în vârf. Și da, toată lumea care mă cunoaște și toată lumea care știe ce parfumuri prefer o să aibă un mic șoc. Dar vă explic imediat de ce. În vârf avem ananas, portocale, măr verde, violetă, cardamom și mandarine verzi. În mijloc, iasomie, mango, piper, bujor și un vârf de sare. Iar în bază, vanilie, ambră, vetiver, mosc și acorduri lemnoase, însemnând și o leacă de cedru și așa mai departe. Acest parfum ca profil, nu știu, eu l-aș încadra în categoria unisex. Și întâi de toate, de ce am ales Haifa Perfumes? De ce colaborarea mea? De ce primul meu parfum cu Haifa Perfumes? Ei bine, din nou, dacă sunteți aici pe canalul meu de ceva timp, știți că am foarte multe și încă nu v-am filmat toate. O să fac, urmează un haul Haifa, pentru că mai am câteva parfumuri de la această casă despre care nu v-am vorbit. Dacă sunteți alături de mine de ceva timp, știți că iubesc această casă pentru că absolut toate parfumurile made by Haifa Perfumes au o concentrație de uleiuri de 30%. În afară de asta sunt cele mai agresive, dacă doriți, cele mai performante parfumuri din ceea ce dețin eu, din zona aceasta Middle Eastern. Haifa Perfumes este made in România. Domnul din spatele acestui brand este un om de nota 10,
Este un om care a avut foarte multă răbdare cu mine pentru că proiectul acesta a început undeva anul trecut. A avut foarte mare răbdare cu mine, a lăsat totul la mâna mea. Formulele au fost schimbate și paraschimbate pentru că de fiecare dată eu spuneam parcă mi-aduce AX parfum și nu vreau lucrul acesta, parcă mi-aduce AY parfum și nu vreau lucrul acesta, și în baza a ceea ce aveam eu în cap, în baza a ceea ce vroiam să exprime Rojin by Ana, am reușit să fac ceva, în umila mea părere, unic. Profil olfactiv unic. În opinia mea nu se aseamănă cu absolut nimic și da, gândiți-vă cam cât de greu mi-a fost mie să fac acest lucru, deoarece am atâtea parfumuri, testez atât de multe parfumuri și fără să vreau, chiar la un moment dat, chiar și cel mai mic acord mă ducea cu gândul către un alt parfum și eu nu vreau din nou lucrul acesta. Ei bine, haideți întâi să începem cu prezentarea. Parfumul vine în această cutie. Este, și da, arată așa pentru că eu pur și simplu și acum încerc să mă adun. Dacă mă vedeți ușor mai emotivă sau că îmi tremură vocea sau că îmi vor tremura mâinile, vă rog din suflet să treceți peste. Este genul de cutie normală pentru că, nu știu, așa am simțit eu. Da? Nu am vrut ceva extrem de pompos, prezentări tip casetă și așa mai departe. Am vrut ca accentul să se pună pe suc. Dar am ales cutia neagră deoarece, bine, negru nu este culoare, este non-culoare, dar este una din preferatele mele, iar logo-ul acesta de pe cutie, și veți vedea și mai târziu și de pe sticlă, a reușit să fie atât de frumos, mulțumită lui Coco de la Simțuri Ascuțite. Salut, Coco! Pentru că eu am un grup mic de Messenger cu alți câțiva creatori de conținut cu care eu împărtășesc opinii, experiențe și așa mai departe. Și când am început acest proiect, Rojin by Ana, vroiam să fie, nu știu, ceva, pe partea de grafică vroiam să fie ceva care să mă reprezinte pe mine și da, eu în viața reală cam ceva de genul acesta sunt. Cameleonică, dacă doriți, pe alocuri întunecată, dar în esență toate culorile posibile și imposibile, da? În sufletul meu, într-adevăr, sunt acea fire veselă, încă mai cred în empatie, încă mai cred în bunătate și așa mai departe. Și da, Coco de la Simțuri Ascuțite s-a ocupat de treaba aceasta, este creația lui, fără nici cea mai mică exagerare. Și acum interiorul. Cutia se deschide ca orice cutie de parfum. Doamne, câtă logică! Și aici este sticla. O sticlă masivă, neagră. Da, are chestia aceasta, captează amprente, dacă mă pot exprima așa. Cu această etichetă din nou negru cu auriu. Și camera, ca de obicei, nu mă ajută. Este redată fix mandala, dacă zic eu bine. Sper să nu strălcesc vreun cuvânt mai rău decât de obicei astăzi, datorită emoțiilor. Este aceeași mandală de pe cutie. Aceasta este sticluța. Parfumul vine în cantitate de 100 de mililitri și ca o mică informație de interior, din interior dacă doriți, dacă la absolut toate parfumurile casei Haifa Perfumes concentrația de ulei, mă repet, este de 30%, la Rojin by Ana s-a furat la cântar și a ieșit peste 30%. Cu toate acestea, parfumul nu pătează hainele și ei l-au marketat ca fiind EDP, Eau de Parfum, însă nu că este creația mea, dar performanțele sale sunt mai degrabă ale unui extract de parfum.
V-am spus notele, haideți să vi le repet. Momentan nu am cum să vi le afișez undeva pe ecran. Deci, din nou, în vârf avem ananas, portocale, măr verde, violetă, cardamom și mandarine verzi. În mijloc, iasomie, mango, piper, bujor și sare. Iar în bază, vanilie, ambră, vetiver, mosc și acorduri lemnoase. Și exact cum începusem să vă spun inițial, multă lume s-ar fi așteptat să fie acel parfum cu tutun, acel parfum dark, acel parfum cu șofran, poate cu un ud, cu un acord de ud, însă notele vă spun cu totul altceva. Ei bine, ce înseamnă acest parfum? Și poate o să spuneți că exagerez sau poate o să spuneți că este strategie de marketing și atât, însă eu, în calitate de creatoare, o să vă spun toate etapele, cum am gândit eu și cum am construit eu acest parfum. Ei bine, Rojin Baiana, în esență, pentru dumneavoastră poate fi un parfum oarecare. Pentru mine este, dacă doriți, autobiografia mea, fără nici cea mai mică exagerare. Rojin Baiana este acel parfum care, de aceea l-am și botezat Rojin by Ana, pentru că Rojin nu este numele meu real din acte, da? Eu mă numesc Ana Maria Silvia. Rojin este un nume cu origini în limba kurdă, da? Kurmanji, cum se spune, iar acest nume înseamnă zor de zi. V-am mai spus eu în alte videoclipuri, soțul meu este kurd, cetățean turc și eu port acest nume, da? Dar nu este ceva în acte. Toată lumea care mă cunoaște de ceva timp în viața reală, toți prietenii, toți apropiații, nimeni nu prea mi se spune Ana, toată lumea îmi spune Rojin. Ei bine, Rojin by Ana înseamnă pur și simplu adevărata Ana. Capacul, nu v-am spus, da, trebuia să uit eu ceva. Are aici logo-ul Haifa, este foarte greu, este din metal și atomizorul este presurizat. Deschiderea acestui parfum este pur și simplu, v-am spus, mă repet, da? Rojin Baiana înseamnă autobiografia mea sub forma unui parfum. În deschidere este Ana, cea din viața reală. Este sparkling, este efervescentă, este dulce, fin condimentată și are o puritate, are o prospețime aparte, are ceva, da? Puteți resimți cu siguranță partea aceasta citrică, portocale, mandarine verzi, da? Le resimțiți. Ce am uitat să spun, de la prima pulverizare nu veți primi iz alcoolic, nu veți avea iz spirtos sau așa mai departe, sub nicio formă nu. Și nu că este Rojin Baiana, însă la niciun alt parfum al casei Haifa nu există treaba aceasta în deschidere, cel puțin cele pe care le am eu, da? Ai și o mică tentă pudrată, dată de acordul de violetă. Ai partea aceea oarecum fiind de tot feminină, dar nu femininul acela, pentru că v-am spus că în opinia mea este total unisex. Nu este femininul acela ladylike sau așa mai departe, de doamnă, ci mai degrabă este o adiere fină de violetă, o fină adiere pudrată, pentru că rămâne, cum să spun eu, tot în această zonă de proaspăt, efervescent și așa mai departe, da? Nu este pudratul feminin, este un pudrat de fetiță, dacă doriți. Deschiderea acestui parfum reprezintă pur și simplu inocența din sufletul Anei acum ceva timp în urmă, pe care o avea acum ceva timp în urmă, da? Descrierea acestui parfum, disclaimer, o să vi se pară poetică sau pompoasă, însă este pura realitate, purul adevăr, felul în care eu m-am gândit la acorduri, note, combinații de
uleiuri și așa mai departe. Deschiderea, exact cum v-am spus, reprezintă inocența unei fete pe care o cheamă Ana, inocență și puritate și încrederea aceea pe care o avea în oameni acum ceva timp în urmă. Asta este deschiderea acestui parfum. Și da, chiar dacă are partea aceasta efervescentă, fructat efervescent dacă doriți, fiind de tot pudrat, are și latura aceea spicy. Dacă doriți, are treaba aceasta spicy înnăscută, dacă mă pot exprima așa, da? Fiind în vârf, acordul de cardamom. Dar nu acaparează scena. Ei bine, către notele de mijloc, din nou vi le repet, avem iasomie, mango, piper, bujor și un pic de sare. Poate așa la prima vedere aceste note nu vă spun nimic sau nu vă dau nimic logic. Ei bine, mijlocul acestui parfum, gândiți-vă la o fată pe numele său Ana, care a avut încredere în oameni, a iubit, a pus suflet și a fost rănită. Începe să se închege parfumul. Începe să aibă oarecum o duritate, dar duritate la modul de, cum să spun eu, proiecție mai mare, devine din ce în ce mai compact, dacă mă pot exprima așa. Acordul de mango de aici, gândiți-vă la un mango temperat, nu este acel parfum centrat pe mango, da? Este, cum să spun eu, un 15% mango și vorbesc aici de acel mango în starea sa de copt mediu, dacă mă pot exprima așa. Nu este nici acel mango extrem de verde, nu este nici mangoul acela extrem de copt cu subton fiind de tot acru. Nu, este pur și simplu mangoul acela perfect. Perfect pentru a putea fi servit, dacă doriți. Piperul de aici, cum să spun eu, vine și îi dă un aer ușor de tot unisex, pentru că, v-am mai spus eu și chiar și în clipul cu parfumul cu mango, acordul de mango depinde cum este lucrat, cum spun eu. Acordul de mango are un rol oarecum decisiv, în opinia mea, pentru a influența un parfum, cum să spun eu, către care din cele două genuri înclină. Însă, am descoperit că dacă îi adaugi foarte, foarte puțin piper și foarte puțină sare, și da, sună a rețetă culinară, am descoperit că prin puțin piper și puțină sare poți ține acel mango pe linia dreaptă. Îl poți ține pe linie unisex. Vă mai spuneam că aveți aici și iasomie și bujor. Și da, eu citesc notele pentru că sunt atât de emoționată și încerc să mă controlez, chiar dacă, nu știu, eu mă aud cu vocea tremurândă, încerc să fiu, cum să spun eu, să fiu lucidă în ceea ce spun. Și da, am ales să filmez fix astăzi acest videoclip pentru că consider că așa vă pot arăta, dacă doriți, emoțiile și trăirile mele la cald. Pentru că a ajuns azi de dimineață, bine, automat eu știam cum miroase, știam ce a ieșit, însă nu aveam prezentarea completă, cum se spune. Bun, închidem paranteza. Chiar dacă v-am spus că a fost adăugat acest duo, iasomie și bujor, nu înclină balanța către latura florală. Cel puțin, din nou, după nasul meu, după percepția mea, pentru că am căutat să îmbin treaba aceasta, iasomie și bujor, deoarece acordurile, notele de iasomie și bujor sunt preferatele mele în ceea ce privește treaba aceasta, note, acorduri florale. Știți de altfel că eu nu prea sunt în zona parfumurilor florale, nu mă regăsesc, cel puțin în acest moment al vieții mele. Și am vrut neapărat să fie și treaba aceasta, iasomie și bujor, dar am
contrabalansat, dacă doriți, prin treaba aceasta, prin acest mango mediu copt combinat cu sare și piper. Bun, vă spuneam că aici este acea Ana ajunsă la maturitate și trădată oarecum. De ce spun asta? Deoarece combinația aceasta de note, cel puțin când ajungi la mijlocul parfumului, îți dă acel aer ușor dramatic. Știu că este ciudat ceea ce spun, dar pur și simplu eu așa fac conexiunea, da? Iar în dry down-ul final, în bază, din nou vă repet, avem vanilie, ambră, vetiver, mosc și acorduri lemnoase. Când spun mosc, automat cred că toată lumea se duce cu gândul către moscul meu preferat și anume acela ambrat, pufos și dulce. N-aveam cum să nu adaug vanilie în bază, da? Deci către dry down-ul final parfumul devine și mai cald, dacă doriți. Și abia acum, în dry down-ul final, capătă izul acela matur și sexy totodată. Adică în dry down-ul final, gândiți-vă la acea femeie acum, pe numele său Ana, care, cum să spun eu, are câte ceva din toate experiențele pe care le-a trăit în decursul timpului. Încă mai are adierea aceea fructată, efervescentă din deschidere, încă mai are ceva din puritatea de odinioară, încă mai are ceva din trădările pe care le-a trăit, încă mai are ceva din aerul acela dramatic, însă am spus vanilie, ambră, vetiver, mosc și acorduri lemnoase. Această femeie, după atâtea experiențe, a rămas totuși caldă, oarecum s-a încălzit și mai mult pentru cei apropiați ei, dar prin treaba aceasta, prin vetiver și acorduri lemnoase, de obicei multă lume asociază vetiverul și acordurile lemnoase cu parfumurile masculine. Ei bine, o femeie, și acum vorbesc la modul general, în continuare, în opinia mea, este total unisex parfumul, însă eu vă spun pur și simplu povestea din spatele acestui parfum, da? Ce a însemnat pentru mine și experiența mea și cum am gândit eu absolut tot. Ei bine, o femeie, după ce trece prin anumite faze mai puțin plăcute, automat, cum să spun eu, se activează partea aceea oarecum masculină din ea, în sensul că capătă o duritate, dacă mă pot exprima așa, capătă, cum să spun eu, o putere aparte. Adică în viață orice lucru urât te întărește automat. Asta e chestie valabilă atât pentru doamne cât și pentru domni. Dar cu toate aceste note de cedru, cu toate acordurile lemnoase, exact cum v-am spus, are și vanilie, are și mosc ambrat, da? Are și partea aceea dulce, are și partea aceea senzuală. Din nou, chiar dacă eu sunt obsedată de parfumurile intoxicante și dulci în general, da? În ultimul timp chiar am observat că pe lângă cele condimentate întind mâna cât de des se poate și către parfumurile dulci. Ei bine, Roșin Baiana nu este acel parfum copleșitor. Am căutat să fie perfect echilibrat, începând cu notele de vârf, continuând cu cele de mijloc și nu în ultimul rând cu notele din bază. Am căutat să fie genul acela de parfum yin și yang, yin și yang, dacă mă înțelegeți ceea ce vreau să spun. Are și partea aceea luminoasă, are și partea aceea misterioasă, întunecată, are câte puțin din toate. Din nou, informație din interior. În momentul de față sunt în lucru și tot cu cei de la Haifa Perfumes pentru un al doilea parfum, însă
Rojin Baiana întotdeauna va fi pur și simplu exact cum v-am spus. Autobiografia mea într-o sticlă. Este spicy în continuare, adică chiar și către dry down-ul final poți resimți izul acela de o adiere fină de ananas cu ceva cardamom. Am căutat să temperez cardamomul din acest parfum. Eu ador acest acord, da? Am căutat să-l temperez, dar nu, cum să spun eu, chiar dacă am căutat să-l temperez, este făcut strict pe sufletul meu. Am reușit să fac fix ceea ce am avut în cap, am reușit să transpun într-un parfum toate stările și toate trăirile care mi le-am punctat eu, da? Și chiar dacă spun că am temperat cardamomul din acest parfum, nu înseamnă că mi-ar fi plăcut să fie cu mai mult cardamom. Nu. Este temperat la modul că poate fi purtat și de către o doamnă și de către un domn, da? Nu este prea mult cardamom pentru o doamnă, dar nici prea puțin cardamom pentru un domn. Și da, este genul de parfum care cu siguranță, și da, din nou sună a clișeu, face o declarație. Știți, dacă mă urmăriți din nou de ceva timp sau dacă sunteți pe grupul meu de Facebook Frag Family, dacă nu sunteți veți avea link în bara de descrieri, știți că eu atunci când pulverizez un parfum îl aplic a la Dubai, adică fac overspraying sau fac baie în el. Ei bine, cu Rojin Baiana nu recomand acest lucru și vorbesc la modul cel mai serios, deoarece este un parfum extrem de puternic și vă poate da dureri de cap. Este genul acela de parfum care pare inofensiv, dacă mă pot exprima așa, însă este foarte profund și foarte puternic. Este exact cum este acea femeie pe numele său Ana. Pare inofensivă, pare inocentă, pare copilă, însă are multe chestii foarte profunde și totodată, în timp, mulțumită lui Dumnezeu, a devenit foarte puternică. Deci, din nou, aveți grijă cât pulverizați. La capitolul disponibilitate, chiar astăzi a început distribuția acestui parfum în insulițele, către insulițele Haifa Perfumes. O să vă inserez aici imaginea, dar puteți găsi locațiile lor fizice pe pagina lor de Facebook. O să vă las link din nou în bara de descrieri. Momentan, doar la aceste insulițe. Și spun momentan și caut să-mi cântăresc cuvintele, deoarece mai există o variantă, însă vom vedea în cursul zilei de astăzi. Există posibilitatea ca acest parfum să fie comandat și online, însă o să vă țin la curent în ceea ce privește distribuția sa. Dacă doriți să-l testați, îl veți găsi cu siguranță fizic la orice insuliță Haifa Perfumes. Ca performanțe, aici din nou mi-am pus amprenta, exact cum v-am spus, am trișat puțin, am rupt limita celor de la Haifa Perfumes. Rojin Baiana are undeva în jur de 35-40% concentrație de uleiuri și exact cum v-am spus, fără nici cea mai mică exagerare și fără a fi acea strategie de marketing, deoarece găsindu-l la insulițele fizice îl puteți testa și atât. Da? Deci nu vă obligă absolut nimic, absolut nimeni să-l achiziționați. Îl puteți testa doar acolo, adică vă puteți satisface această curiozitate. Ca și performanțe, când v-am spus că se prezintă exact precum un extract de parfum, nu v-am mai exagerat cu absolut nimic, la modul că
pe pielea mea se simte și după duș și nu numai că se simte după duș, țineți-vă bine, fără nici cea mai mică exagerare, încă proiectează. Pe haine, dacă îl pulverizați pe haine, după ce le veți spăla, mirosul încă se va simți. Preț de 2 zile. Asta din nou vă spun din propria mea experiență. Și da, pentru că înainte de lansarea oficială, cum s-ar spune, eu am avut sticluțe, pentru că a fost testat și paratestat. Gândiți-vă că eu anunțul l-am făcut acum 1 an de zile și parfumul se lansează abia acum. De ce? Din vina mea. Da. Din vina mea, Rojin Baiana a întârziat 1 an de zile, deoarece am vrut să fie perfect. Am o problemă cu perfecționismul, am o problemă cu să fie totul pus la punct, cu virgulă, cu tot ce trebuie. Da? Și din nou, pe această cale îmi cer mii de scuze pentru că toată lumea mi-a scris, toată lumea m-a întrebat și încă o dată îmi cer mii de scuze că a durat 1 an. Dar, din nou, a fost strict vina mea. Pentru că am vrut să-l testez, să-l paratestez, să văd ce adaug, să văd ce scot, să fie fix ceea ce am eu în cap. Bun. Am vorbit deja 30 de minute. Exact cum v-am spus, acest parfum va ajunge și pe mâinile altor creatori de conținut. Nu vreau, cum să spun eu, să trăiți cu impresia că am apărut aici cu acest parfum și vă vând gogoși. Nu. Cine vrea să creadă, e liber să creadă. Cine vrea să creadă că exagerez cu ceva, din nou, e liber să creadă. Fiecare este, cum să spun eu, are dreptul la libera exprimare în secțiunea comentarii și nu numai, atât timp cât este în limitele bunului simț. Da? Dacă găsesc cuvinte urâte și nu numai în legătură cu Rojin Baiana, la modul general, eu pe YouTube nu șterg comentarii, doar dacă sunt cuvinte urâte sau cuvinte cu anumite conotații. Că am mai făcut YouTube-ul în decursul timpului anumite feste și am mai șters comentarii automat, asta este cu totul altceva. Însă, exact cum vă spun de fiecare dată, fiecare parfum se dezvoltă diferit de la un individ la altul. Performanțele unui parfum, din nou, sunt diferite de la o persoană la alta. Ce resimt eu aici și povestea din spatele acestui parfum este poate ușor prea siropoasă pentru anumite persoane, însă este pur și simplu ceea ce am făcut eu aici. Este povestea din spatele acestei creații, dacă doriți. Din nou, fără chestii siropoase și fără melodramă, dar ăsta este purul adevăr. Testați acest parfum, nu-l achiziționați blind, pentru că... Și da, tot încerc să mă abțin să nu scot un vai de viața mea, pentru că vă dați seama, fiind pur și simplu ideea mea, este numărul 1 în topul parfumurilor vai de viața mea. Exact cum, de fapt, cred că începusem să vă spun, îl puteți purta ca parfum de sine stătător, însă, din nou, merge în N și N variante de layering. Ca sezon, pentru mine și pentru gusturile mele, oriunde și oricând. Adică are și partea aceea fresh, spicy totodată, ceva pentru vară, însă are și profunzime, dulceață, acorduri lemnoase și așa mai departe pentru vreme rece. Acum depinde fiecare unde și cum și când și cât pulverizează. Din nou, ca și eveniment, cred cu toată tăria că dacă ai merge, dacă ai fi invitat sau invitată, nu știu, la o chestie de genul o gală, un eveniment special, un eveniment deosebit și ai purta Rojin Baiana, ai acapara scena, da? Cu siguranță. Da, este magnet de complimente. Ce nu v-am spus, partea de proiecție și longevitate.
adică longevitatea v-am spus, nu v-am spus proiecția. Proiectează extrem de agresiv, țineți-vă bine, în primele 5-6 ore, după care se domolește, dar tot rămâne prezent. Deoarece, exact cum v-am spus, ca longevitate, pe pielea mea proiectează încă și după duș. Ușor, dar proiectează. Siaj, cu siguranță umple chiar și cea mai mare încăpere. Este bombiță la capitolul performanțe. De aceea, exact cum v-am spus și de la bun început, am ales Haifa Perfumes deoarece casa aceasta nu face rabat de la calitate. Și drept dovadă au acceptat și au fost de acord și cu chestia asta a mea de a trece de pragul acela de concentrație de 30% uleiuri. Nu știu dacă ați rămas cu mine până în momentul de față, însă dacă ați făcut-o, vă mulțumesc din suflet. Și exact cum v-am spus, începând cu ziua de astăzi, miercuri 22 ianuarie, a început distribuția acestui parfum la insulițele Haifa. Exact cum v-am spus, mă repet, în momentul în care va exista oportunitatea de a fi achiziționat de pe un anumit site, o să revin și cu această informație. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc în primul rând tuturor doamnelor, domnilor, domnișoarelor de pe grupul meu de Facebook Frag Family pentru cuvintele frumoase, pentru întreaga susținere, pentru toate felicitările. Nu știu, pur și simplu mă simt copleșită și totodată sunt foarte mândră. Sunt mândră că a ieșit fix cum mi-am dorit și îi mulțumesc bunului Dumnezeu că mi-au fost scoși în cale doi oameni care au foarte multă răbdare cu mine, în speță domnul din spatele Haifa Perfumes, nu-i voi da numele, și nu în ultimul rând domnul Dan. Da. Mulțumesc bunului Dumnezeu că viața mi-a scos în cale acești doi oameni și faptului că acești doi oameni, nu știu, mă suportă așa dificilă cum sunt eu. Vă mulțumesc din suflet, vă îmbrățișez cu mare drag și chiar sunt curioasă, chiar vă voi aștepta în secțiunea comentarii. Voi face tot posibilul ca acest videoclip să intre astăzi și nu știu, zilele care urmează, dacă aveți drum către una din insulițele Haifa Perfumes, chiar vă aștept cu impresiile dumneavoastră. Vă îmbrățișez cu mare drag. Încă o dată să rămână din suflet pentru întreaga susținere și întreaga căldură sufletească pe care mi-ați oferit-o. Și până data viitoare, să fiți frumoși și parfumați și de ce nu să o purtați pe rojin. Să fie rojin pe pielea dumneavoastră. Vă mulțumesc, v-am pupat. زبان ما شرفانه